Jador! Salut, fratello! Jador! Dar ia uite, suntem și noi pe telefon, pe Omega. Uite. Bă, că-ți... Nu cred! Dar ia uite, stăm și noi, ne plictisim în casă. Pe cine? Nu. Nu vezi că nu mai poți să ieși afară fără mască. Nu am niciun ban și nu vreau niciun ban, că tu te comporți criminal. Păi cine-o divertină? Arcadaș! Neptun Arcadaș! Uite, mă uitam la ăștia cu... Am scos izoleta 1. Da, eu sunt. Bun, bun. Am auzit, am auzit. Bine, bro, te las, baftă multă. Te pup, ceau. Pup, baftă. Ia, mamă, ce-mi dai acolo? Bă, mi-e rușine într-un fel. Salut! Ce faci, mă, Jador? Tâziana? Ia-te, mă, mai Tâziana! Vino să-l vezi pe Jador! Vino să-l vezi pe Jador! Hai, vino repede! Vino repede. De unde ești, bro? Am prindit becul. Am prindit tot becul odată. Da, fac screenshot, hai, vino cu a. Sunteți pe live? Bună! Am Ce fost faceți? acum pe YouTube, am văzut notificații. Sunteți pe live, să știți, da? Da, știu. De unde știi? Păi am văzut notificare. Așa e bine, clopoțelul, tot ce trebuie. Te iubesc atunci. Ești de-a mea? Ai grijă. Hai. Și eu, pa! Ai grijă de Vă tine. pup, pa, baftă. Mamă, ăștia deja știu. Băi! M-am închis! Mamă! Serios, Bună! Mă auziți? Da, bun. Ce faceți? Cremenit. Nu cred că aude. Ba, te aude, dar nu mai știe ce să zic. Dar nu cred că mă vezi. Mă vezi? Da, dar tu mă uiți? Te văd, te aud tot. Dar unde ești acolo? Ești acasă. Ai farul de mașină. Ești la el acasă. Băi, auzi? Băi, vrei niște faruri? Nu vrei niște faruri? Ba da. Stai așa, băle, că am un gol 4 de dezmembrat. Stai să mă dau pe spate puțin. Bă, băie, sănătate multă. Am un gol 4 de dezmembrat, bărle, și... Sănătate multă, băieți, vă pup. Mamă, ce repede reschimb. Bă, Jador e ăsta, mă! Ce faci? Ce faci, domnul Jadorică? Uite bine, sunt pe live, tu? Sunt live, ești live. Ești pe live? Da. Uite 2000 de suflete. Hai, mamă, uite că am dat de tine. Ai dat de mine. Am dat de tine. Îmi place muzica, mă. Mulțumesc. Cântă ceva, hai. Poți să ne cânti ceva? Mă, nu, bă, că am un sobosit, mă, că am venit la o fată și n-am Ce ai făcut cu ea? Ha? Ce ai făcut cu ea? După ce am luat banii și am venit acasă, că e cam fric. Dar tu ce ai vrut să fac? Cum? Ce ai vrut să-i fac? Păi nu știu. Să-i o iubești. O să umbli pe acolo prin trățâțe, să vezi că și... Mamă, dă-i, schimbă că te-ai nebun. Te pup, bro.
Jador! Ce faci? Ce faci, Jadore? Uite pe Omega, lângă o gagică. Băi, nu pot să cred. Cum să dau eu de tine? Zi-o mie, copil. Uite, s-a O întâmplat. poză. S-a întâmplat, frate. Ești live pe YouTube sau? Suntem live pe YouTube, uite, te va... Nu pot să apar, că mă bate tata. Te bate, bine, atunci schimbă, bă. Hai, te pupăm, baftă. Nu se vede nimica, bă. Uite, bă, ce iară cât de prost. Nu se vede nimica, bă. Acum, da. Ce faci, frate? Bine, frate, tu ce faci? Mamă, cum se aude? Oi, mamă, Uzi. Ce faci, frate? Mamă. Salut! Salut! Mamă, dar stai puțin că donează lumea. DJ Sebi a donat 3 euro. Dragoș 2 euro. Pentru ce? DJ Pentru Sebi el? 20 de euro. Nu, pentru tine. Panic cu euro. Mă fac dedicații să mă arăt civilar. Da, băi, îți dați dedicații în Superchat și le citim. Zi-mi un pic unde ești, la București sau la Brașov? La București, frate. Dar nu stăteai la Brașov? Nu, dar eu vreau să zic, tu ce faci pe aplicația asta, gen? Deci nu fac nimic, gârjur. Am descarcat-o acum, am văzut un filmuleț pe TikTok. Minte, să mor, dar nu minți! Bullshit! Nu mint, jur. Pe bune vorbesc. Bine. Deci acum, uite, sunt cu prietena Hai mea. că vreau să dau de o gagică. Vă pup! Baftă! Uite, vorbește. Ea e iubita ta? Da. Dar nu vrea să vorbească cu tine. Nici eu nu pot că sunt luat. Da, știu. Hai, te pupăm! Vă pup! Pa, baftă! Mamă! Băi, vreau să dau de o fată, frate. Din caută mea fată să vorbesc cu ea. Ia, dă-i. Dă-i. Bă! Salut! Salut! Bă, ești prost? Ce faci, frate? Bă, uite, fumez un cu și nu-mi vine să... Băi, șeful meu pe viață, mamă! Dă-i următorul, dă-i! Ia uite, are poze, închid, dă-i următorul, dă-i! N-ai poze cu tine. Dă-i următorul! Mamă, ce diriu e ăla! Dă-i! Dă-i! Vreau să văd o fată, mă, frate, să vorbesc cu ea. Dăm tot de aceiași oameni? Ca? Aici era o fată, mă, frate, și-i schimbat. N-am schimbat eu, a schimbat ea. Hei! Hei! Mamă, cât de serioasă e. Hei! Bună. Nu te auzi bine, zi mai tare! Zbăr. Te rog eu schimb. Hai, mă, frate. Bă, nu-ți mai bate joc de mine. 3200 pe live! Uite-l! E rușine, mă, să schimb. Schimbă. Schimbă, vreau să dau de Ai față. strâns 100 de euro de când am început. Ce e la? 100 de euro donații. Dar de ce dau ăștia? Să le citim ăștia. Păi citește-le, că mă simt prost acum. Jador. S-a mort. Ce faceți? Băieți, toate donațiile o să le citim la finalul live-ului, să nu... Ce faceți? Bine. Dar voi ce căutați aici? Câți ani aveți? Că am înțeles că aici oamenii își mai arată și trambalestele. Ați dat de băieți care vă arată chestii pe live? Nu? Să zici. Ok. Am dat skip. Deci, ce faceți voi? Sunteți mai multe fete, nu? Da, suntem trei. Suntem trei. Dar de ce ești doar tu la cameră? Pentru că
lor le este rușine să se arate. Vai, de tot. Bine, atunci lasă. Bine, vă pupăm, pa! Băr, tu decizi cine rămâne și cine nu, da? Da. Bine. Băi, frate, băi! Nu, lasă, că nu vrem să știi ce faci. Bă, ce ciudat, mă, mi-e rușine, nu știu. Ia. J'adore, te iubesc. Ce faci? Nu Mă, zic chestia asta publică, poate vede bărbatul. J'adore, te iubesc. Ce faci? Bine, Eu tu pe ce voi. faci? Ce faceți? Bine, măi, ce faci? Te rog să nu dai next, te rog. Bine. Nu, da, Stăm. uite, stau. Ce faci? Vai, dar cât de drăguț ești. În sfârșit că am dat de tine. Da? Uite că mai am un frate, nu știu dacă... Exact, 2 cu Uite, 2. Wow, ce frumos sunteți. Ok. J'adore, nu le lăsa. Da, cum? Să nu ne lași. Nu vă las niciodată. Hai să facem un nam cu ele. Vrei? Da. Hai. Facem am-nam? Da, facem. Da, zbâr în treabă. Stai, facem toți 4 sau doar tu cu ele 2? Eu cu ele 2. Bine, hai. Am dansat pe bar în club. Am distrus. N-am. Nu, N-am. niciuna. Minte. Mint. N-am băut înainte să fac 18 ani. M-am distrus. Amândouă? Da. Mai picant, așa, fi mai picant, că mie nu-mi plac asta. Bine, stai. N-am plecat de acasă fără să răspund părinților. Mamă, zbăr, ești cu minte rău. Da, am fugit de acasă. Ok. N-am avut vreun vis siropos cu J'adore. Am. Păi și descrieți-l atunci. L-am visat ceva. Mi-e rușine Wow. să moară măsa. Haide, trebuie să facem aici content. Descrieți visul, cum a început, ce făcea J'adore. Oh, dați skip. Salut, J'adore. Tu decizi care cum rămâne, da? Hai. Ce faci? Scuze. Băi, da, la fanul meu, bă. Bună! Ce faceți? Mama, vino repede! Mama? Hai să vedem pe mama. Vino repede! Ești pot! Schimbă. Vă pupăm, ceau! J'adore! Bună? Ce faci? Bine, tu? Deci nu cred că e J'adore, deci nu te cred pe bune. Da. Ce faci? Deci suntem Bacău ca și tine, deci nu cred. Serios? Da. Știți amândoi mov acum. Hai, dă, Vă schimbă. pupăm, Te ceau. pupăm, pa! Stai, Mai stai. Mă, ce? Putem să facem un TikTok cu tine, suntem din Bacău. Nu, Acum n-am timp de TikTok. Intrați pe Filmăm. YouTube și dați înapoi și Intrați pe filmați de YouTube. acolo. Vă pupăm, ceau. Mamă, bă, zbăr, ce dorești cu oamenii. Asta e, frate. Hai. Bucue! Ce faceți, mă? Bă, ce faci, bă, J'adore, frate? Uite bine, aici fac live, să nu spuneți prostii. Fac live, da? Nu, frate, nu zicem nimic. Bine. Să mor eu, mă las să fac și o poză, te rog Păi eu. fă, bro, hai. Repede. Bă, frate, o poză, atâta, te rog eu, nu da, să Da, fac și bro, o da. poză. Ia, stai, închide ochii prima oară. De ce, mă? Hai, nu, Bă, lasă, nu. următorul. Hai. Ia, stai. Hai să-l punem pe... Bă, nu trebuia să-i dai stop la trebuie să-l las să facă poză, că mă înjură acum. Făcu. Păi nu-l văzut. Nu făcu! A făcut. Hai bine, lasă, vină tu aici. Hai să vedem cine se prinde, că nu e J'adore.
Dă lumina asta mai mică. Băieți, scrieți în comentarii în chat dacă Edi seamănă cu Jador. Edi Vasile aici, ești gata? Aici. Să vorbești cu ei, da? Așa. Nu. Schimbă. Schimbă. Jador! Trebuia să lași! Lasă la schimbat. Trebuia să lași, că întrebam eu ce faci și tu mi mai știi? Nu. La schimba ăștia în continuu. Nu, Natu, nu vă... Bă, ăsta e ăla de pe TikTok! Cum îl cheamă? Bă, am uitat, bă, dar am văzut, mă jur. Pe foriu. Ai 5 secunde să zici cine e sau schimbăm? Bă, nu schimba, stai să fac screen. Bă, ce faci? Bă, Jador! Bine! Hai, vă pup! Te pup, bro, ba! Stai. Băi, vezi mă să nu... 24. Măi, fata aia cu pozele, dar dă-l peste, dă-i în alte țări, mă, frate. În alte țări? Pe care să-i găsim? Din alte țări? Nu știu. Da, lasă-mă, mă. Asta e din Austria? Nu. Lasă-mă să vină vină fata. Stai pe România, Să vedem reacția fetelor. Bă! Ce? Unde te uiți? Cred că are tablou cu tine și verifică dacă ești tu. La ce te uiți? La tine! Avem 5 minute pe live, let's go! Da, bă! S-a prins! Nu! S-a prins că el se uită pe live la noi! Te uiți pe live la noi, nu? Nu, trebuie un pic de lumină. Hai, te pupăm, frate! Te pup, bro! Mamă, asta... Salut, frate, salut! Mamă, nu mai înțeleg nimic, nici el mai înțelege. Te-ați uitat și că avea tablou cu tine. Bă... Lasă-mă o fată, vreau să vorbesc cu o fată. Eu nu le dau skip. Bă, nu mă băi, ele... ce mă, frate? A, ei dau skip? Ei dau skip, uite că am mouse-ul. Deci la interviu la port, da, băi. Aici. Bă, știu, bă? Ce faci? Bine, tu? Te stau. Super. Ce mai zici? Mai nimic, tu? De unde ești? Uite, stau acasă. Super. Sunt cu prietenul meu aici și suntem pe Omegle. Tu ce faci? Mă plictisesc. Cum? Mă plictisesc. Unde ești? De unde ești? Din Hațeg. De la Culiță? Da. Am înțeles. Am o problemă cu imaginea. E o problemă la imagine. Gen, eu vorbesc mai repede și se vede ca și cum aș vorbi mai târziu, dar e ok. Înțeles. Câți ani ai tu? 13. 13 ani? Da. Fai, mamă, nu-i bine. Nu-i bine. Cât îmi dădeai? Ce? Cât îmi dădeai? Nimic. Câțiva, nu mai contează, intru la alte chestii, nu? Vrei să-l vezi pe prietenul meu? Când intru eu, închid. Ok. Te Mă bucur că pupăm! te-am auzit, ne mai auzim. Pa! Nu s-a prins. Nu, n-a văzut, n-a apucat să vadă. Cred sau nu știu. Nu-mi place mă așa, nu-mi place. Stai, face-mi place, se găsește. Nu, schimb. Nu te cred! Mâncava-și pula voastră! Dar ce mă, dă ei altceva, gen? Da! Uite, fii atent că am mouse-ul lângă. Mă schimb eu, dracu, că... Mai multă lumină, așa. Jador! Ce faci? Bine, tu? Uite bine. Cum ești? Bine, sunt bine, sănătos, uite, cu problemele vieții, tu? Da, foarte bine acasă. Bine, te pup, sănătate multă. Ciao.
Mersi. Bă, vreau să-mi găsești o fată, mă, frate. Uite-l pe băiatul ăsta. Mamă, Dar toți ce numai cu cu fetele? mușchi, să moară Ciprian. Băi, bă, nu mă dezbrac acum. Avem și noi muși, dar noi arătăm. Mamă, Jador! ce mușchi. Oi! Salut! Salut! Oh, salut, Jador! Da, Da! foarte bine. Salut-te pe zbâr! Ceau, ceau, frate! Mamă, ăștia Dă-mă știu, mă, pula la deja. tămasă! Păi ăștia nu au dat skip sau nu? Tu? Telefonul în mână. Da? Bine, ăla acoperă camera. Bună! Bună. Ce faci? Bine, tu ce faci? Uite, sună telefonul. Pitu? I-am întrebat pe toți. Ce faci aici? Te căutam pe tine! Da? Deci tu... Bă, de ce am pus story-ul ăla? Sunt cel mai prost. Păi, ce să le pus? Am pus story că sunt aici și acum și-au făcut toți. Păi și mai bine, cred că să fi stat cu băieți care ne arată mușchii. Da. Mai bine întâlni și cu fani. Vrei să jucăm am-nam? Hai jucăm am-nam. Bine, zbâr, pui întrebări. Hai. Ești gata? Ești gata să jucăm am-nam? Da. De unde ești? Câți ani ai? Zi mai întâi ca să știm să nu facem vreo gafă. Am 16 ani și sunt diloșor de fete. Zi chestii pentru 16 ani. Ok. N-am băut Teddy vreodată. Teddy. Am. Teddy. Ia, da. Bă. Ne refeream la sticla aia de suc. Da. Bine, hai alta. N-am vomitat de la băutură. Eu da. N-am. Nu? E bine. 16 ani. Ce puteți să spune? N-am făcut baie în piscină îmbrăcat sau îmbrăcată. A. Cu cine? Singură. Îmbrăcatul? Eu nu, îmbrăcat niciodată. Sincer. Bine, punem una mai așa, mai Una către mai 17 așa? ani încolo și... Către 17 ani jumate. Da. Stai. Așa. N-am uitat numele unei persoane cu care m-am culcat. Mamă, da. Ia N-am pentru făcut-o. Nu dormi? Wow! Nu mă, n-am făcut. Bă, deci, da, a fost o chestie nașpa. O chestie din facultate, uitasem. Mamă, a fost ceva nașpa. Nu mai știam numele ei, nu mai știam. Te pup, te las! Ciao! Jador, te pup. Te pup. Fac și o poză cu tine. Hai, lasă-l să facă poză. Nu, în schimba când... Ai făcut? Stai să pun posturi, stai 2 minute, că 2 secunde. Stai mă, 2 minute, n-am timp. Hai, te pup, baftă. Stai. Ai făcut? Stai, acum. Stai că... Ai făcut? Te pup la bidoi. Bă, ai pus cenzura. Bun. Mamă, nu cred. Dar de ce ești pentru Eric? Next. Becu. Next. Mamă, mai cu Becu sunt... Jador! Ce faci? Bine, tu ce faci? Stau. Te-ai plictisit? Da. Ai văzut story-ul meu? De-aia mi trebuie să dau de tine. Bine. Nu-i bine. Nu Vrei să faci fac story, vrei să faci poză, ceva, repede, hai, mai 20 de secunde. Mi-am făcut. 19. Cine e și Mocanu acolo? 17. Te pupăm. Da, Dacă ai întrebat de Mocanu, pa. Pa! Eu eram, da. Ia. Era o chestie de aia acolo sau Nu, avem cenzură acum. Era unul cu... Bă, Jador, tu ești? De aceea ce se vede. Nu. Salut! Salut.
Ce faci? Bine, bine, Pe un Mega, că în căutăm repede o gagică. fată. Nu cred, de ce? Bă, de ce schimbam mă în jurul lumea, bă? Era o fată aia, prostule. Facă poză. Ești un prost. Hai, Da. fă-i frate, poză. Te Bă, mi pup se și pare că atât. deja știe toată lumea, cred. De când s-au intrat, erau gen Dar da, te 80 de iubesc. persoane pe un Miguel înainte să pui story și 140 acum. Hai, că Salut, apare- Jador, Baftă. salut. Ai făcut, ceau, te pup. Ia. Hai. Ceau, ceau. Ce pet. Ce faceți, băieți? Bine, Johnny! Te pupăm, Alexandru! Te pupăm, băi! Ce faceți, băieți? Băi, cu buna pentru mota Nicoleto, dacă mă vezi, am ajuns pe YouTube. Te iubesc! Mai zi mesaj pentru Nicoleta, te rog. Te pup, Nicoleto! Te pup, mamaie, te pup, tataie! Băi, cum o cheamă pe Nicoleta, zi? Mai zi. Poftim? Nicoleta și mai cum? Popescu. Nicoleta Bobescu, uite și tu ce băiat ai pierdut. Băi, e moleța! Iartă-l pe el. Iartă-l pe el. Mai ai vreun mesaj pentru ea? Nu mai am nimic. Te pup, bro, sănătate multă. Nicoleto l-ai pierdut. Te-am pupat. Gata. Te pupăm. Baftă. Pa, Nicoleta. Mamă, plângea după... Ăla suferea după aia, mai înțeles? Da. Nicoleta, suferea după Nicoleta. Lasă și tu pe cineva, gen, care e ok, frate, gen, să râdem aici, să facem caterincă. Ia uite, ăla era pe suferință, trebuia să râdem, trebuia să-l lași. Sau a schimbat el? Eu am schimbat. Tu? Hai, alege mamă. Alege pe cineva ok, mă, frate. Deci că eu aleg. Cine bine? Da? Hai. Mamă, ce suferea ăla după Nicoleta, îți dai seama că ăla era traumatizat după ea? Mă, nebun, mă speriasem. Bă, tu ești la cap. Te salut, Jador. Te pup, frate, ce faci? Uite bine. Bine, acum. Ce faci? Uite bine, zici că s-a mă venit acolo. Am zis și eu acum, bine, stai puțin să mă... Așa vorbești tu sau îl imiți? Hai, bă, băiatul, dacă nu mai știu și eu să imit. Așa arată talentul, frate, gata. Salut, Jador. Mă bucur că te-am văzut. Nu, că mă uitam și eu pe YouTube și am zis să intru și eu. Baftă, bro, te pup. Mamă, ce Te tare. salut. Votați Gigi Becali. Cum? Hai să votăm pe Gigi. Bă, stai puțin, puțin stop. Ia zi. Deci, pune puțin stop. Deci, oamenii care sunteți acum live, vă rog frumos, apăsați clopoțelul, foarte important, vineri o să apară piesa, o piesă super mega din realitatea mea, din realitate, chiar o să scrie piesă inspirată din realitate sau făcută după realitate. Și o să apară teaserul vineri. Dacă vreți să fiți notificați când apare teaserul și piesa, apăsați pe clopoțel acum. O să citim comentariile alea la sfârșit, nu? Donațiile. La sfârșit, da, bine, majoritatea Așa. sunt de la DJ Sebi, văd aici. DJ Sebi, te pupăm, frate. Ai 506 lei. DJ Sebi, îl pupăm. Hai. Hai, Vrei să facem ceva? Hai. Facem după aia. Hai. Ce faci? Bună seara! Bună seara. Bă, dar voi nu mai vorbiți, mă, ca să vreau să vrăjesc și eu cu ele. Bine, După acum am aflat deja că sunt cu cineva. Nu, e singur aici, ăștia sunt vocile din capul tău. Ce faci? Bine, te căutam. Ai dat de mine. Da. Ce? Tu ce faci? De unde ești tu? Din Galați. Vrei să jucăm Am-Nam? Câți ani ai? Am-Nam? Câți ani îmi dai? Mamă, deci urăsc femeile care mă ia cu asta. Te întreb câți ani ai, nu.
Am 18 ani, stai liniștit. Bine, zvâr, poți să pui întrebări de fete de 18 ani. Hai. Bine. Hai. Am trimis SMS-uri sexy unei fete slash unui băiat. Am. Gen sexy cum? Nu știu care să descrie Nu te mai gândi că ai trimis. Da, ești nebun. Aveam o fată, nu mai țin minte, una era de prin Onești, cred. Făceam prin SMS, vrei să te mint? Deci, era acolo prin SMS. Toate atingerile posibile. Acolo era. Hai. N-am făcut baie complet dezbrăcat. Cum baie, mă? Nu fac baie, normal că fac baie. În mare. În mare? Sau în piscină. Ce eu fac? Nu. Nu? Nu. Tu? N-am. Nu. N-am. Ea la SMS ce-a zis? Ea la SMS a zis că da, dar... Cum te cheamă? Natalia. Și cu cine ai vorbit? Bă, treaba mea. Nu contează. A zis da, nu? Bine, hai. Bravo, ești sinceră. N-am sunat un fost sau o fostă când m-am îmbătat sau amețit. Pe toate le sunam. Aveam o listă de vreo 3-4 gagici, pe toate sunam. Alo? Da. Te iubesc. Următoarea, da. Mi-e dor de tine, te ador. Pe toate la tatăl. Bine, asta când era mic, acum subea serios. Ok, da. N-am fost prins de părinți sau prieteni când făceam dragoste. Nu. Eu da, disorbe. Da. Alta. N-am intrat în locuri unde era accesul interzis. Toată lumea o face pe asta. Păi și unde ai intrat? Asta ești nebun. Suntem serioși. Unde ai intrat? Eu când văd un semn de la cu interzis, mi-e frică să ies, mi-e frică să pun mâna pe cleanță, că ce dragă acolo, știi? Când conduceai mașina și n-ai văzut semnul interzis și ai intrat așa. Da, bine. N-ai Bine, intrat? hai, lasă pe asta, hai, a dat-o. Bine, hai. N-am rămas fără bani de mâncare. Da. Da. În facultate. Da? În facultate, da, ești nebun, am făcut foamea vreo 2 zile. Noroc de unchii mei. Că mi-a dat bani. Să halesc. Altceva. Stai că îți prea așa, stai. Zi, mă, că eu avem peste 18 ani. Păi da, dar nu. Nu? N-am cumpărat vreo jucărie sexuală. N-am. Nici eu. Nici eu, că erați curioși. Nici eu, dar... Vreau să cumpăr. Niște cătuși de alea, cum îi spune? Cătuși. Cătuși de alea cu puf? Nu cu puf. Nu cu puf, cu Ia iurea să blană, leg cu blană. Cu ceva cu blană, mai bărbătesc așa, când o prind pac să o leg de undeva de aici, din becurile astea. O leg din lustră aici, așa. Așa. Nu, hai. N-am gen să mă dezbrac în timp ce mă filmez. Nu. Da. Ei, nu. Vrăjeală. Ca băiat nu, ca fată țin. Da. Cum? Ca băiat nu, ca fată se practică. Deci ai făcut asta sau nu? Da. Mamă, ce sincer te iubesc! Și eu. Mamă, ce sincer ești! Bine, bine, am jucat destul, te pupăm, mamă, ce sincer ai fost! Te pupăm! Mamă, ce sincer a fost, ești nebun la cap! Nu pot să cred! Ne arată părul. Ce era? Părul? Nu, lasă, poate era vreun... Poate era alt păr. Vreun dă. Ăla zici că era Shelly. Ia, mă. Ne auzi, frate? Salut. Salut. Ceau. Salut. Nu știu să făceam mult mai groasă. Salut. Bună. Bună. Ce faci de oră? Bine, tu? Uite, stau, pot să fac un screen. Da, te rog. Dar ce ai pățit? Ce-i cu tine? Uite, ne distrăm aici, vrem să facem ceva tare. Adică? Jucăm am-n-am, vrei să te bagi?
Depinde. Depinde de... De noi nu depinde. De... Hai mă că mă bag. Hai să bagă. Zi. Întreabă câți ani are. Dar câți ani ai? 17 ani jumătate. Nu mai jucăm, scuze. Te pupăm. Te pupăm, ceau. Bine, ceau. Nu mai jucăm cu minore, că nu e cenzurat. Nu e normal să jucăm cu minore. Ia. Mamă, poate dau de vreun dăla, băi, și mă... Băi, avem cenzură. Da, mă. Jador! Salut, salut! Ce faci, domnule? Cum? Ce faci? Vreau să te întreb sincer. Da. Fumezi? Nu. Sunt fotbalist. Ești fotbalist? Da. Ai gagici? Vrei? Câți ani ai? Eu? 13. Dar cine e cea de lângă? Mama ta? Asta? Sora sa. E sora lui? Da. Fumează? Nu. Nu fumează, nu? Nu. Bun. Bine, vă pup, vă las, baftă. Da. Să dai goluri. Voiam să pun o chestie așa în cap, știi, să fac să îi fie teamă, gen. Da. Ai dat skip, mă? Nu, i-a dat. I-a dat? A pus mâna la gură și a ieșit. Nu înțeleg. Salut, Jador! Salut! Ai dat skip? Nu. Nu. Ce faci? Bine, frate, tu? Uite, sunt aici, live. Am văzut. Ia zi, te bagi la un, cum îi spunem asta? Am-nam. Am-nam. Vrei să jucăm cu băieții am-nam? Ce să jucăm cu el? Vrei să jucăm fotbal ceva? Hai, pune 2 întrebări. 2 întrebări, hai să Da. vedem. N-am scris povești erotice. Cum adică? Povești la o fată, gen. La o fată, dar... Să-i scriu gen, bă, aș vrea asta, Exact. să facem asta. E fix acolo și cu... Da. Tu? Da, frate, da. Normal. Zi numele pe live dacă ești Nu. tare. Zi, frate. Nu, mă, lasă-mă cum să zic. Ce să zic? Cum o chema pe fată? Andreea. Ce zic eu? Poate vede, bă, diliule. Se supără dacă vede. N-are nimic, frate, n-are nimic. Bine, Hai, frate. mai pune o întrebare. N-am folosit violența în timpul sexului. Mamă, o să... Zi tu primul. Zi tu primul. Nu, eu n-am folosit. Eu da. Grav. Hai. Grav. Adică grav. Cu sugrumări, cu bătaie, cu de-astea, grav. Cu mâini în gură, Cu picioare. pumni, cu ba, Aoleu. ba. Mi-a zis o fată odată, strânge-mă de gât. Bine, ok, strânge gât acolo. Bă, atunci nu-mi plăcea. Deci eram în perioada în care nu-mi plăcea, știi, gen... Chestiile astea cu bătăi, cu... Și... Ulterior, am început să fac. Și strânge-mă de gât. Și zic, ok, bă, mai tare, mai tare. Păi și la un moment dat a leșinat. A leșinat, eram așa, fata era aici sus, eu eram undeva, a leșinat peste mine și zic... Bă, zic, ce se întâmplă, mă, că am aș gura? Am omorât-o! Băi, nu vrei să știi ce era în capul meu atunci. Oh my god. Te pup, bro, sănătate multă, baftă! Salut, salut. Nici tu. Am mai vorbit. Salut. Am mai vorbit. Da. Am mai vorbit cu ea. Cum le ții minte? Le văd fețele aici. Bă, dar dă și din altă țară să văd cum înțelegi. Uite-l, uite-l. Uitați-l în cam așa. Nu, dă peste tot, mă. Știu. Merge, nu merge peste tot, nu? Da? N-ai bine, dă-i unde. Dă-i Republica Moldova, mă. Fuck, yeah, unde e? Uite, Moldova, Sub uite. Mexic, sub Mexic. Sub Mexic, mă. Jos, acolo, bam. Hai. Hai să vedem dacă e vreo diferență. Republica Moldova. Ai dat doar pe Republica Moldova? Jador! E Republica Moldova acum? Ești de Republica Moldova? Mere dracului! Bă! Nu vorbește cu el. Ciao! Ciao! Azi că avea alcool și mai bine nu. Nu? Nu e bine cu alcool? Bine. Cel bine. Bratan,
Vezi cum iau cu Brătan? Ce faci, Brătan? Bine, bratan, tu? Te ascultam pe Slitan. Se aude foarte încet, de ce? Păi vorbesc ei încet sau... Vorbește mai tare, că nu te aud. Schimb, dă-i, schimb, că n-au. Hai, o pupăm, n-auziți? Hai. N-aud. Bă, ăștia de Republica Moldova sunt, nu prea știu multe despre noi, nu? Deci putem să fim și niște străini pentru ei, ar fi tare să găsesc pe cineva să nu mă știe. Hei, bună! Hei, ce faci? Bine, tu ce faci? Ești din Republica Moldova? Da. Așa. Eu sunt din România. Din Bacău, dar te știu. Te-am urmărit tot sezonul la Puterea Dragostei. Bine, atunci te pupăm. Te pupăm. Căutăm pe Te cineva pup și care eu. să nu mă știe din Republica Moldova. Căutați o persoană să nu fie din Republica Moldova? Să fie din Republica Moldova și să nu mă cunoască, gen să asculte de alea de la voastre, rusești. Ah. Dacă vrei să vorbesc și eu. Nu știu înjurături. Să nu juri. Știu... Iati Beali Blue, Bratan... Iati Beali Blue, te iubesc, Bratan e frate. Știu. Bine, vrei să jucăm cu ea, Amna? Hai. Hai să jucăm. Hai, punem o întrebare. Hai. Hai, te las pe tine să dai prima întrebare. Hai, una noi și una tu. Una noi și una tu, da. Bine. Am participat la jocuri erotice. N-am participat. Nu știu, poker pe dezbrăcate, ceva. Ba da. Bună. N-am participat. Într-un final ajunsesem gen eu să fiu cel mai dezbrăcat. Deci... Gen, eu eram Contra cine? fără nimic pe mine. Contra cine? A? Contra o fată sau mai multe? Două. Stați mă, că eram și eu mic. Eram mic. Nu se pune. Eram mic, aveam 17-18 ani, nu? Făceai jocuri. Acum întrebarea ta, hai. Hai, spune. N-am păcălit-o pe mama. Da. Te pupăm, baftă, ce funny ești. Ne-ai distrus, baftă. Așa să știa din Republica Moldova, sunt prea serioși, bă. Mamă, bă, nu înțeleg băieții cu cercei, frate. Vă rog eu, băieți, nu vă mai puneți cercei prin limbă, prin nas. Dă-i. Ce faci, frate? Mă, ăsta e Smardoi, are Smardoi, dă-i, că nu. Ăsta nu mă știa, fac pariu. Hai, găsim ceva care nu te știe. Da, dar să fie fată. Dar să fie fată, dar voi tăceți din gură și eu vorbesc cu ea, gen, știi? Hai. Hai. Păi sunt ciudați ăștia de Republica Moldova, jur. Dar vezi că ei stau mereu unii cu alții. Ia. Cum? Ce faci, frate? Păi stăm, căutăm oameni interesanți. Și foarte hazliv, foarte fain. În chat ruletă doar de acești oameni nimeresc. Oameni hazlivi. Vă zic un banc dacă vreți. Vreți să vă zic un banc? Haide. Bine, vă zic un banc. L-am uitat. L-am uitat, jur că l-am uitat. Vă pup, băie, sănătate multă. Sănătate. La fel. Sănătate. Ăștia nu cred că mă știau. Nu. Erați de treabă. Îți de treabă, mă, ăștia de Republica Moldova, sunt oameni cu minți, frate. Altceva. Dar ce zici, băgador, bă? Da, uite, frate, ce fă? Bă, dar voi vorbiți fix ca noi, mă, frate, nu? Cum? Da, normal, sunt din Roman. Din Roman? Da. Ce cauți în Republica Moldova? Ești vecin cu mine, tu ești din Bacău, nu? Păi, bă, tu ai pus Republica Moldova? Da.
Ai pus și tu Republica Ai Moldova? pus Republica Moldova? Nu, frate, din Roman, de pe lângă Bacău. Și de ce ești la Moldova? Și de ce ești la Moldova? Păi îs din Moldova. Ah, bine. Bă, Da. Nu Republica. Da, Bine. bine. Hai, vă Bine, pupăm, te ceau. pupăm, baftă. De ce Din apărea Roma. ăsta? Din Roma? Nu mai Roma. înțeleg nimica. Ia, mă. Ia. Eu am văzut Mecla direct de pe reacție. Ce? Ești din Republica Moldova? Nu? Nu. Băi, zbăr, ce faci? Scrie Moldova, asta este acolo, ce vrei să le fac. Trecură și ei pe Republica Moldova să se întâlnească cu noi, cred. Da? Păi, greu l-o fi. Ai trecut pe Republica Moldova ca să te întâlnești cu mine, zi sincer. Nu, mă, sunt din Cluj. Ești din Cluj. Dole, Doamne. Vrei să jucăm? Câți ani ai? Ok? Câți ani ai? 19. 19? 19. Ok, vrei să jucăm adevăr sau provocare? Da. Dar vezi că fratele meu m-a blocat pe Insta. Fratele meu? Da. Frate? El? Da. Da! Ia și vorbește! Ia! Vine la Ia și vorbește, treci! Hai! Ce s-a întâmplat? De ce te-a blocat acest băiat? De ce ai blocat, mă, fata? Zi ce s-a făcut. Păi nu mi-ai făcut nimic, doar m-ai blocat. Dar nu e nimic. Eu pe tine? Nu. Păi te am pe Insta, mai ai pe Insta? Cum o cheamă pe Insta? Eliza bară jos Ofelia bară jos 3. Nu, pe el, pe el. Nu, pe mine, pe mine. Nu, free promo. Cum? Eduard, și nu mai știu. Te-am prins. Bă, nu știu. Ai vorbit cu el? Păi nu, am apucat să-i trimit niște mesaje și m-a blocat. Ce mesaj mi-ai trimis? Ce mi-ai trimis? Nu mai știu, trebuie să mă uit. Păi da, poate mi-ai trimis de alea urâte. Nu vorbesc Păi cu știu, îți amintești? Păi nu că nu mă uit. Da, dai plăcut. Te-am prins. Ce? Păi nu te-ai uitat, dar m-ai blocat. Ți-am dat bloc? Nu cred. Scoate telefonul să vedem. Scoate-l acum să vedem. Păi dar n-ai cum să vezi pe cine am bloc. Zi, sincer, ai vorbit cu el, dar nu. Dai cum să vezi și el. Am mai oameni la bloc. Păi nu, o cauți să vedem dacă o găsești. Deci ai vorbit cu el sau nu? Nu, am apucat să-i trimit 2 mesaje. Spune acum ce simți, acum spune ce simți. Sincer. Da, pentru el. Cum? Nu s-a auzit. Mai zi o Mai zi o dată. Zi mai tare. Că n-am înțeles. Am apucat doar să-ți trimit 2 mesaje și m-ai blocat. Păi zi mesajele acum încă o dată. cu voce tare. Păi zi ce? Eu două poze de fapt. Nu se aude, frate, nu se aude, frate. Da. Dacă n-are microfon. Scoate și tu microfonul. Zi acum ce ai fi vrut să-mi zici sau ce vrei să-mi zici acum. Zi-mi acum. Acum nu mai să zic nimic, am mai blocat. Eu nu mi-aduc aminte. Nu cred că te-am blocat. Vrei, îl vrei sau nu? Nu. Nu-l vrei? Nu vă vreau. M-am supărat, gata. Gata. Băi, da sigur pe Republica Moldova. Uite mă, steaua. Apare Republica Moldova. Iador! Salut! Ești din Republica Moldova? Nu, Mă, mai dă o dată. te-am văzut pe live. Te pup, Și-am salut, văzut frate. Baftă. Poți să fac o poză? Fă, stai să facă poză. Stai să facă ăsta mic poză. Hai, nu schimba. Mulțumesc mult. Baftă, te pup. Ceau! Ceau. Hai să i-am dat pe Mexic, să vedem dacă ne-a pe Mexic. Salut! Nu ne-am nici pe Mexic. De ce? Băi, scrieți în chat cum pot să schimb ăsta. Da. Hai. Jador. Uite Jador. Noroc! Noroc! Ce faci, frate? Păi ce fac? Stau și iau și beau un șpriț. O cântare, cânt? Da, sigur.
Nici nu se pune problema pentru voi. Dar câți ani aveți voi? 17. 17. De grabă plecăm și la fete și noi. Atunci te las să pleci la fete. Baftă! Cântăm data viitoare. Ceva, frate. Salut, frate. 17. Salut, frate. Ce faci cu ei? Bine, frate. Da? Te salutăm, te salutăm. Baftă, te salut. Dacă vorbea frumos să lăsa. Da, nu vorbim urât. N-am... Ce? Cu aia nu-i urât. Depinde care. Hai mă, o fată, o moldoveancă de asta frumoasă, vreau să prind. Hai. Mamă, poate prind vreunul de la... Poate prind vreunul dezbrăcat pe acolo, că mor de rușine să moară și pe la mine. Zbor. Ai pus cenzură? Da. Bine. Tu uite acolo. Bine, hai. Zador! Ai schimbat? N-are semnal, schimbă. Te pup! S-a blocat. Se schimbă. Bă, dar ăștia de Republica Moldova știe, mă, ce facem noi în România, mă, frate, tu vezi? Da, bine, man, adică, bine, teoretic eu nu știu ce se întâmplă acolo. Nicio. Ei știu ce facem noi, cred că, nu știu, gen vedete de acolo. Nu prea Iuliana, cred. Da, e gen vedete și aici, de-aia. Cine? Iuliana Beregoi. Dar nu e foarte cunoscută la noi Iuliana Beregoi, bro. Ba, e! Să mor tu? Are aproape 1 milion de follower, nu cred că sunt 1 milion de oameni în Moldova. Ba da, mă, ești nebun. Pe nu, pe Instagram. Ba da. Da, mă, dar apare în trending și în România. Băi, scrieți pe chat dacă voi o știți pe Iuliana Beregoi. O știu, mă, dar nu e foarte, foarte gen în rândul bătrânilor, oamenilor de vârsta. Da. Nici n-are cum. Da, nu. Bă, schimbat, nu trebuia să schimb. Schimbă, că ne dă ăștia copyright. Era piesa ta. Da? Da, cred. Păi ne dă că... Mamă, ne la cu țâțele, mă, farul ăla să mă... Mamă, bă, ce fel de cenzură ai pus? Dacă nu mă cunoaște, să nu știu. Ce tu? Eu deja tu! Ești din Republica Moldova? Am schimbat, băieți, că fuma. Am schimbat că fuma, eu. Nu fumați dacă vreți să ajungeți pe live. Da, nu fumați și nu ascultați muzică, n-aveți. Bă, ăsta era polițist. Mo! Du-te, bă! Live horror. Mama, e mască? Nu e mască, e filtru, nu? Nu e mare. E mască? Nu-i filtru, că n-ai cum să spui filtru pe asta. Mamă, mâncați-aș gura. Ce faci? Mă! What the fuck? Mamă, mâncați-aș gura. Shadow! Ești din Republica Moldova? Ce? Din România, că scrie acolo. Shadow? Ce faci? Stau, te căutam. Ești din Republica Moldova? Nu. A, te uiți la noi pe live? Da. Ești abonat pe Clopoțel? Normal. Uite aici iubesc. clopoțelul. Așa, bro. Te pup. Vezi că vineri apare un teaser nou la o piesă tare rău, cea mai tare. Mamă, coaie, nu cred că tot uite aici tot pe live. O să apară săptămâna viitoare, nu vreau să zic ziua că... O să afle cine are clopoțelul. O să afle cine are clopoțelul, da. Hai, te pupăm, frate. Te pupăm! Baftă multă, cum te cheamă pe Insta, zi? Răzvan Giurcă. Bine, dați-i follow. Dați-i follow. Te pup, bro, baftă. Ciao, bro. Bă, ce tare sunt unii copii, bă, iubesc, frate. Ce faci, bă? Salut, dar nu te văd decât fruntea ți-o văd. Stai puțin să fac un stream măcar. Hai. Ce, bă, de cât am căutat, bă? Te pupă. Tu ești din Republica Moldova? Nu, eu sunt din Timișoara. Când vin Timișoara? Moldova, bă, mă faci nașpa, bă. Te pup, bro, baftă. Frate. Mă, frate, scrieți voi pe chat, dacă nu-mi dau eu seama. Deci dacă eu aleg aici Moldova. Stai să citesc câteva comentarii de pe chat. Da, citește acum comentarii și chestii. Dar mai ținem mult, că e aproape 1. Ce? Să mai ținem, e aproape 1. O să închidem.
Să închidem puțin. Scrieți acum pe chat ce aveți. Bă, dă și un pic pe Spania, Italia astea și după aia mai dă un pic pe România și gata. Păi pe ce dăm? Pe Spania? Hai, dă pe Dar Spania. e posibil să ne dea tot din România. Nu, dăm pe Spania să vă întâlnesc cu spanioloaică, da, să zică ola, mamacita. Jador, știi? Și asta e un Jador! Jador! Hai, poză cu ei. Claude! Bună! Hello! Bună! Ești româncă sau nu? Mă lasă-mă, dracu, tu că... Claudiu, Claudiu, Mamă, pe Spania, direct român, ești nebun. Vreau să întâlnesc cu... Vreau să întâlnesc cu o fată în spaniolă, că de-aia, să vorbesc cu ea. Sau în spaniol, dar chiar repeta, Jador! Salut, mamă, numai român, mâncați aici gura ta să moară civila. Te pup, bro, baftă! Suntem în toată lumea. Suntem în tot pământul. Ce? Chiar te căutam pe YouTube. Baftă multă, acum ai apărut. Hai zburu. Hai, te Te pupăm, pupăm, ceau. baftă. Bă, dar nu dăm și noi de spanioloaică să vorbiți cu ea în engleză, să vă căcați pe Se voi bagă de... din România. Nu vă mai băgați, mă, din România, ca să vorbim cu o spanioloaică. Ia uite, România. Spania. Ia. Lasă. Mama, da skip. Lasă-mă un spaniol de ăsta să râde, mă, frate. Din România. Jador! Ce faci viața mea să te pup, stai un pic, să moară Jack Sara, dar nu pun o melodie cu tine. Bă, nu fuma, nu pune melodii, te rog. Să mor eu, să mor eu. Nu mai arăta la cameră. Nu mai arăta la cameră țigara, te rog. Fii atent, deci noi suntem în Spania acum, ascultă-mă pe mine, fii atent. Că știu că ești viața mea, să mor, te ascult de când ai începutul de jos. Deci noi suntem în Spania acum, te pupăm, te respectăm, te iubim, tot ce vrei. Mulțumesc mult. Îmi place melodia, ultima melodie aia ta care ai făcut-o tu aia cu 4 zile, deci să mor, e viața mea. Mersi, bro. Multă Să moră baftă. familia, deci e viața mea. Spor la Să-ți treabă dea acolo. Dumnezeu sănătate și bani și femei și tot ce vrei Și tu ție să-ți la dea fel. Dumnezeu. Familie vreau, femei. Care e piesa ta preferată? Familie, dă-o dracu de familie, bă, că femeia ți-o toacă, ești nebun la cap, nu mai uite așa să-ți dea Dumnezeu, uite așa să-ți dea Dumnezeu. Mamă, ce Ăștia monstru, ține și la cap, sunt 900 de euro, n-are nimic. bro, baftă, sănătate. Faci 900 de euro pe minut, așa, lejer. Bă, bro, baftă, mamă, ce arfe are ăsta, bă. A, dar știa el ceva. Da. Din România. Îi dau skip dacă din România. Ne întâlnim cu oameni din Spania. Vreau cu un spaniolaică sau în Spania. Nu, mă, că românii folosesc. Asta e, lasă-l. Te rog, trebuie să-l lași pe ăla. El a schimbat. Bătrânul și că e preot. Jador, ce zici? E din Cipru! Băi, frate, băi, am dat în alte țări, bă! Pe unde sunteți? Eu sunt din România, dar sunt în Cipru acum și de-aia ți apare așa. Ah, gata, bro. Și ce ai scris acolo jos la Ce zici, country? frate? Ce ai scris la country să ne întâlnim? Ai intrat pe Spania? Cine? Tu. Nu, pe România am intrat. Ah, nu știu. În fine, bro, Bă, te frate, pupăm, baftă. așteptam de mult să intru cu tine. Ah, te pupăm, Deci ne-am baftă, bănuat să multă. mor eu. Sănătate. Ceau. Un mesaj pentru fosta, lasă-l. Zi! Pentru fosta, Da. nu mai vreau să mai aud de ea. Hai, te pupăm, baftă. Te pup, frate, te pup, Baftă. succes. Ceau! Ceau! Mersi la fel. Baftă. Mesaj pentru fosta. Nu mai vreau să aud de ea. Stai din Spania. Lasă-l, ăsta e de la uranist. Român. Stai mă, cred că mă prinsei care e faza. Care? Ei dacă sunt din altă țară și bagă pe Spania, îi dă cu noi. Înțelegi? Da. Și gen, dacă e... Bine, dă pe altă țară, dă pe Italia, hai. Stai să-i dau stop pe Italia. Dă pe Italia, hai. Deci, noi acum dăm cu Italia și ar trebui să picăm cu oameni care sunt din Italia, înțelegi? Sub Israel. Sub Dreapta, Israel. dreapta. Nu, mă, vreau o chinezoaică de aia, o chine... Dă-i așa, să Venezuela. vorbesc cu o ciu mai și eu iau. Intrăm pe Venezuela? Da. Acum, gen, noi intrăm cu oamenii care sunt din Venezuela Dar și... acolo n-au cum să ne știe, dă-o hai.
Hai. Hai. Vreau o ciciu. Asta e România. Bună. Ceau, zi repede, nu te lăsăm că ești din România. Dar zi ceva. Poftim? Zi ceva. Ce Ce faci? să zic? Bine, tu? Dar cu ce ani ai tu? 5. Eu sau ea? Da, toți de acolo. Eu am 15, are 16 și Mate, are 2. Bine, vă pup. Vă pupăm, ceau. Fii atent, uite-te aceea în dreapta jos că ți arată din ce țară e. Dacă e din România, îi dau skip. Venezuela. Venezuela, ia. Știe. Nu mă știu. Nu se încarcă. Au netul prost aia acolo. A măreților, na. Venezuela, a măreților. Sunteți mai frari ca noi. Sunteți mai frari. Da. România. Dar de ce intrăm în continuu în România? Dar nu poți să-i dai all, gen, după toată lumea. Păi nu, stai să zic care e faza. Deci noi suntem din România și dacă cineva bagă acolo la țara România, pică cu noi, că noi suntem în România. Da? Da. Dar nu poți să dai all, gen. Nu. Cel puțin nu l-am văzut. Ia, stai, dau stop. Vezi, mă, da? All. Albania, Argentina. Ia de Bulgaria, mă. Bulgaria, acolo, bam. Hai să vedem. Hai. Bulgaria, este din Bulgaria. E și Bulgaria. Da? Тежката наша, като видях, това е бах ти пуска да беше. Bach, ia, mă înjurește somnul. Iavaș! Dă-i, schimbă, că nu vreau o fată. Ваша, нема е ваша, фаста. Fucking fasta. Salut. Noroc! Fasta. Fasta. Mamă, stai să vezi Fată din Bulgaria. Bună. Ce cauți în Bulgaria? Ce? Ce cauți în Bulgaria? Nu sunt în Bulgaria. Așa apare aici. Nu, acolo în dreapta arată de unde e. A, România. Da. Din ce oraș ești? Nu știi? Nu știi din ce oraș ești? Hai că încercăm să ghicim. lasă Ba da, din care- Constanța, n-am înțeles ce a zis. Ești din Constanța? Din Constanța, Ok, da. câți ani ai? 18. Joci cu noi adevăr sau provocare? Da. Hai să jucăm. Are 18 ani. Bzbăr. Da. Stai. Cine vede? Da, fi sincer. Bine. Ia zi, Jador, adevăr sau provocare? Băi, adevăr. Păi așa ai zis, dar Adevăr. vrei să jucăm n-am? Bine, adevăr. Adevăr. Spune numele, doar prenumele unei fete cu care nu mai vrei să vorbești niciodată. Doar prenumele. Nu știu. Nu știi niciodată Nu cu care știu mai cum o vrei să- cheamă. Nu. Nu știu cum o cheamă, dacă fata aia nu vreau să mai vorbesc niciodată. Deci era o isterică de aia, am mâncat toată energia pe viață. N-am avut nicio treabă cu ea, dar nu. Nu, băi frate, era cea mai agitată persoană pe pământ. În fine. Hai zice că o chema Janela. Janela, da. Hai. Ia zi, adevăr sau provocare? Adevăr. Hai, zi ce adevăr. Întreb tu sau întreb eu? Ce vrei tu? Hai. Vedem. Ești într-o relație? Nu? Oh! Acum ai rândut tot să-l întreb pe Jador adevăr sau provocare. Adevăr sau provocare? Provocare? Îmi dai follow pe Instagram. Și ce A, dar nu zici cât timp. N-am Îți zis dau. cât timp. Dă-i acum, Îți dă-i dau acum. afară. Bine. Bă! Dar nu să nu ștergi. N-ai zis. Bă, dar nu. Deci nu se face Hai zi altfel. cum ai. Zi cum ai repede, dacă mai vrei. Anaxunamun, bară jos 18. Anaxuca care Ah! Cum? Ana? Capa, Sunamun, bară jos 18. Ana Capa. Sunamun. Ana Capa Sunamun. Ana Capa? Sunamun. Cum? Dar legat, Anaxunamun, Ana Capa Sunamun, bară jos 18. Ana Capa Sunamun. Barajos 18. Da, Are profil privat. Deci fii Fii atent. pregătită să faci screenshot. Păi da, dar, bă, nu mă știu. Uite, ți-am dat follow, cum ai zis. Intră Ne-ai zis repede, cât timp, fă screenshot repede. ne-ai zis cât timp și Păi am și dat dacă... înapoi. Fii atent aici.
N-ai zis Fii cu atent ce. aici. Hai. Adevăr sau provocare? E Ia, rândul că meu. nu, Da, deci da, nu da, se poate da, așa. E rândul La meu. următoarea, la Hai. următoarea. Ești rău. Lasă că trece. Pânte măriți. Așa zicea mama când eram mic. Hai, zi. Adevăr sau provocare? Tot adevăr. Tot adevăr. Păi nu se poate că era Lasă, ales... vreau să zic adevăr. Hai. Bă, nu știu cum să zic chestia asta cenzurat, gen. Cenzurat? Ai făcut... te-ai gândit vreodată la... vreun cântăreț? Și ai făcut... Degețica? Nu știu mă povestea. Nu? Săraca, eu aveam o actriță de asta de mai uitam. Bine! Haide! Bă, asta e proastă. Stai. Cu adevăr sau provocare, nu mai. Ba da, Nu, hai că e rândul tău. Întreabă-l pe Jador acum. Adevăr sau provocare? E adevăr! Eu nu știu ce adevăr să zic eu ție. Păi trebuie să pui o întrebare. Da. Hai! Da, iubito? Nu. Supec. Cum? Supec. Supec. Verișoara mea mai mică zice supec în loc de super. Bine, cum te cheamă? Ana. Ana, Xunamon. Ana, te pupăm, Xunamon, sănătate multă. Ciao. Băi, vreau să dau și eu de un om străin, de un negru, de o ceva, mă, să râd. Tot român? Tot român. Hai. Uite mă, aceea scrie. Dă-i, că nu vreau, dă-i. Era româncă, nu? Ia. Nu poți să dai, mă, pe ol. Bine, dă-i Statele Unite, dă-i ceva, mă, dă-i Statele Unite, hai. Da, să Nu, mai degrabă Anglia. Numai români sunt în Anglia, ești nebun? În Statele Unite nu intră nimeni. Zadorică să moară. De o oră te caut. De o oră te caut și abia am dat de tine. Te pup, bro. Observăm. Te pup să-ți trăiască tot ce iubești și să nu micuța ta că e viața ta. Și ție la fel, bro. Salut. Baptă multă. Uite, a arătat pe Gagixta. A arătat pe Gagixta. România. Tot e România. Asta e din Statele Unite. Dă pe Statele Unite ale Americii, mă, diliule. Pe ăla e, da. Da? Da, dar vin din România. Gata, lasă. Mamă, a schimbat, ce nenorocit. Mamă, ce a schimbat. De unde vezi, mă, dacă se vede? Pe discote. Mamă, mâncați-a-mi gura ta, așa de vreau. A schimbat, ce bulanjoică. Mai dă-i, așa îmi place să nu ne cunoască, să aibă ăștia de necunosc, că pentru alta-i să ai tu ăsta, de fapt. Ați înțeles? Ăștia străini nu știu. Fac alea. Doar din România. Mamă. Ăștia sunt intrați ca să ne vedem cu ei, mă. Hai, Ce faci familia ta? Tot român? Ce cauți acolo? Sunt din Londra. Ce faci? Pe acasă, stăm. Sănătoși, tu? Bine, frate, bine. Foarte bine. Sănătate multă, spor la treabă. Sănătate. Nu te mai auzi. Băi, frate, dar vreau pe aia de dansa, să râd rău. Mamă, mi-am găsit una neapărat care dansează. Băi, dă-mi, băi, una de dansează, neapărat. Hai, te rog. Dă-i, ce țară vrei tu, vreau să acolo, hai. Eu vreau să spunem din state, că văd că suntem mai state. Româncă era, bă, să moară Cipina. Da, scrie că e din România. Băi, numai, ăla era cu chelarii la ochi, mă? Da. Mamă, era fata, bă, trebuia să lași, mă. Da, asta e.
A dat skip? Da. În jurul. Firea lui mama lui. Ia. Nu mai, dă-i pe România, nu mai, că deja nu mai români sunt mâncați și gura. Dă-i pe România. Nu vrei, dă-i stop. Uite. Ia. De ce schimbă? Deci băieți vor să vadă fete, e normal. Da. Hai, dă-i Bă, dar o stop. fată? Nu găsim noi din state. Dă-i stop. Pe ce vrei să-l dăm? Dă-i stop. Dă-i pe România. Ia, uite. Hai. Dă-i start. Acum... Și vreau să-mi găsești o fată. Dă-i până găsești o fată. Zici că suntem la târgă, dă și mie o fată. Da. Uite-l pe Jador. Bună! Bună. Ce faci? Bine, tu? Bine, hai, schimbă. Te pupăm, pa! Te pupăm, ceau. Ia uite. Bă, ce triști sunt unii oameni, bă. Sunt triști rău. Ia. Mamă, dar lasă-mă undeva să râdem. Jador? Nu. În casa sufletul tău. Am dat de tine. Deci știi că suntem live? Da. Da. Bine. Ai vreun mesaj Ăsta pentru ăsta? acceptă un screen să fac, te rog. Da, frate, hai. Dar de ce pui mâinile la spate? Să nu pui mâna aceea. Hai. Mersi. Salut, Un spor în mesaj pentru continuare. fosta, lasă-l. Zi, frate. Spor în continuare și baftă. Și te admir mult. Pentru fosta ta, gagică, mă. Spune în continuare. Pentru fosta ta, gagică, un mesaj. Hai. Nu am așa ceva. Bine, Bine, baftă. frate. Ce cu Salut. minte ești, mă, nu pot să cred. Mă, n-are Virginule. mesaj. Bă, lasă oamenii care sunt ciudați rău, vreau să râd. Dacă... Băi, Jador! Ce faci, bă? Băi, tu ești! Filmează! Nu, mă confundă lumea, dar nu sunt. Băi, ce faci? Ce faci, mă, frate? Te iubesc. Dacă te filmăm și noi pentru un clip din ăsta, te pune pe YouTube. Ia. Nu, n-avem. Ce faci? N-avem voie, nu, doar noi filmăm. Ia, lasă. Salut! Stai să-ți fac un print cu aia. Are par. Dar de ce arăți camera? Vine Zoe. Faci Nu pot deschis acolo, recunoaște, zi. Nu mă pot arăta. Bine, hai, baftă. Te-am pupat, pa. Ceau. Vreau să-mi dai la fete, hai. Sunt mortul! Vai, ești nebun la cap! A dat peste Jadore! Ești nebun! Ce faci, mă? Bine, Dar de tu? ce stai, ăla-i fez din capul tău? E tricou. Ce? Nu, e bluză. E schiloți, nu minți. De schiloți lui maică mea. E șeful meu ăsta. Ăsta e șeful meu. Zi, mai zi ceva. Îți din Galați, am 18 ani și dau teroare la bulangii. Un mesaj pentru fosta ta, gagică. Mesaj pentru... Vai, mamă! Bă, dar nu jura, te rog, da? Hai. Da, nu jur. Să rămâi cu slobozitul ăla. Te pup! Te pup, bă, Băi, încă ceva. Îmi dai ad pe Insta. Mamă, băi, n-am pe nimeni pe Insta, ești nebun? Cam ești. Cum e să urmăresc un băiat pe Insta? Fix unul. Care poartă chiloți în cap. Care poartă chiloți. Baftă, te pup. Bine, mă, hai, noroc. Ești din Spania? Ce faci? Român, Ce faci tu? Fac bine. Tu ce faci? Chiar e din Spania? Da. Dar ce faci în Spania? Tu ce faci pe aplicația asta? Ce ai spus? Ce faci tu pe aplicația asta? Îmi caut bărbat. M-a întrebat un băiat dacă te caut pe tine.
Da, mă, facem un live pe YouTube. Facem un live pe YouTube, tu apari în el. Ai vreun mesaj pentru fostul tău? Nu am. Nu am. Dar pentru actualul ai vreun mesaj? Nu am. Nu? Bine, te Și pupăm. pentru fosta? A? Ce să zic? Cine știe? Nu tu, ea poate. Că de-aia n-are mesaj pentru fostul. Când caut bărbați, auzi, ce faci? Da, aici, fac live. Bine, Hai, te pup, pupăm, pa! ceau! Nu mai înțelege nimic, nu. Nu mai înțelege ce se întâmplă, ia. Bună, Jador! Bună, dar nu se vede nimic. Hai, salut! Trebuia să o lași pe femeia bătrână, prostule. Nu, frate. Stai, nu, Danex. Dilău. Alex? Salut! Alex, da. Alex și Laris. Mamă, frate, stai să fac un screen. Ea e iubita ta? Da, frate, iubita mea. Ai un mesaj pentru ea? Acum. Fă o declarație, ceva, orice. Mamă, ce are O declarație? Stai așa, frate, te rog, nu, Danex. Mamă, e șeful meu! Vrei să te căsătorești cu mine? Da. E pe bune? E pe bune? Ideea l-am dat deja, frate. Cum? Cinelul pus și tot, deci tu ai mai cerut-o, gen? Da, mai cerut-o, frate. N-avem în premieră. Mamă, credeam că ai cerut-o pe bune, e nebun? Cum era? Bine, ai vreun mesaj pentru ea? Bă, eu iubesc din tot sufletul Bă, să fiți și sper să rămânem mereu împreună. Bă, fericiți să fiți, chiar, bravo. Să-l chemați pe Jador la nuntă. La nuntă să mă chemați, sunați la numărul de evenimente și vin, hai. Vă pup, No, Hai, ceau. Sănătate multă, copii frumoși. Mamă, ce drăguți au fost ăștia, m-am plăcut rău de ei. Era pe salvare? Arată Versace și haine, nu te cred, mamă. Jador! Salut, ce faci? Salut, frate! Acum mă uitam la live-ul de pe YouTube, frate, și te-am căutat. Du-te, naibii, mi-e ciudă pe tine, ești nebun? Salut, frate! Acum mă uitam la live-ul de pe YouTube. Nu, dă mai încetul ăsta, că te auzim la dublu. Un mesaj pentru fosta, ai? Frate, o iubesc și acum, mi-a dat. Ce zic cum o cheamă? Anca. Bă, vrei să-i dau un mesaj să se împace cu tine înapoi? Da. Nu te cred! Ba, da, îi dau. Cum o cheamă? Zi repede. Zi. Zi cum are Anca să-i dau un mesaj eu. Bă, lasă, nu-i da, Zi, mă, lasă. că-i dau un mesaj vocal să se împace cu tine. Stai puțin, mă, lasă. Bă, nu ți-o iau. E spre binele tău, prostule. Bă, nebunule, stai puțin, că dacă vrei îți zic. Dacă vrei tu. Dacă vrei tu, noi vrem. Nu mai vrei să te faci. Nu, mai că ce a fost, nu mai. Mâncarea încălzită nu mai are același gust. Tu știi ce zic mai bine. Păi o iubesc sau nu? Păi da, acolo în inimioara mea a rămas, dar nu se mai poate, frate. Știi ce zic, nu? Da. Te pup, sănătate multă, hai să Mi-a făcut plăcere, te-am pupat. Basta. Mamă, vezi fiecare om cu povestea lui, mă, frate. Fiecare, toți oamenii sunt tari, frate. Ia. Dă-i că nu-și arată fața. Ăsta ești chiar a bătut. Ia. Vreau să zic salut. Era fată, puteam să jur că e fata ăla. Deci puteam să jur că era fată, ești nebun. Schimb. Petruț! Scuze-mă că sunt cu cineva pe Discord. Salut! E iubitul tău? Hai, salut, Jador! Salut! Da. Ești iubitul băiatului mai devreme? Ce? Nu. Deci, voi doi sunteți împreună, da? Nu, suntem verișori. Nu mai mințim în lume.
El zice că nu, că puii mei, dar se numește incest, dar nu mai contează. Nu contează, lasă. Prea multe detalii. Stai așa, că mă întorc să deja acum devine interesantă treaba. Deci, El e vârul meu de 17 ani. Suntem apropiați de vârstă. și tu câți ani ai? Tot pe acolo. Fac la anul 18, nu contează. Adică ai 17. Și lui văr îmi place de tine. Și ăsta e vărul meu Cred că e bun. mamă. L-ați prins? Dar face glume Nu proaste. spuneți asta aici, că o să vă vadă toată lumea, vă sunteți proști. Nu, Doamne iartă-mă, am zis că face el glume proaste. A, așa! Așa! E glumă, mă. Doamne, chiar... Ok, e o glumă. Doamne. Nu vezi că am icoana acolo? Sunt femeie creștină. Bine, fată. Femeie. Ok, ai vreun mesaj pentru fostul tău iubit? Au, să-l ia dracu. Să-mi dea 5 Bă, milioane nu înapoi. jura, nu jura. Ce-ai zis? Să-mi dea 5 milioane înapoi. Pe bune. Un mesaj pentru fosta. Ma. O să fac și eu o poză de story, stai o leacă. Da, zi lui Văr tu dacă are vreun mesaj pentru fosta. Lui fostul. Lasă. Wow, pentru fosta? Da. Păi un mesaj, cred că am să-i dau un roman întreg, o carte. Îi scriu Dar o nu carte. jura, te rog. Păi nu înjur, nu. Dar nu știu ce, să fie sănătoasă cu băiatul ăla cu care m-a înșelat atâta timp. Așa, ce să mai zic. Cită. Urât, a dat-o urât, frate. Dacă vrei poți să-i spui nume. Mireasă, Dacă n-ai iubit-o bine. Ei. Păi hai că am iubit-o prea bine, dar... Nu, n-ai înțeles. Dacă n-ai iubit-o bine. Păi m-am prins, dar ce să... A. Păi și? Voiam eu să zic cum mergea ea crăcănată, dar nu mai contează. A, mamă, ce copine. Câți Nu, ani ai? nu, problema e Hai alta. să-ți explic. Stai puțin, stați-mă puțin. Tu ai iubit acum, cum te cheamă? Gabriela, n-am. Ai iubit? N-ai. De unde ești? Din București. Vrei să jucăm adevăr sau provocare? Nu adevăr sau, cum spune mă? Am n-am, vrei să joci cu mine? Hai că joc, dar stai să mă pun bine. Hai. Ai 18 ani, ai peste 18 ani, da? Tocmai ți-am zis că am 17 ani. Nu mai jucăm. Nu, Gata. n-am băut Teddy. N-am băut. Da. Hai, te pupăm, te lăsăm, ai 17 ani, ne pare rău. Ne auzim la Poate ți-am mințit acum. Ne auzim la... Chiar așa. E totul la serios. Mai contează, 17, 18, tot pe acolo e. Bine, hai. Dar zici adevărul. Pe bune. Fii atent că eu te simt. Mă simți, ok? Îți arăt. Am icoana în spate, ți-am zis, sunt femeie creștină. Fată, doamne, ce vine să zic femeie? Zi data pe care te-ai născut. 17 noiembrie. Și anul. 2002. 18 ani. Dacă nu mai puțin. Hai. Mai e. Hai, dă-i. Bine, frate, hai să vedem. N-am făcut striptease pentru cineva. N-am. Dar pentru vără tot să pune? Taci. Și tu pentru cine a făcut? A glumit. Pentru cine? N-am făcut pentru nimeni. Pentru vără ăsta. Glumește, are Caterinca proastă. Petruț ăsta. Are Caterinca proastă, omul, nu l-am înțeles. Da. Minți, hai, te lăsăm. Dacă minți, nu mai jucăm. Hai. Dar n-am zis. Deci pe bune are el Caterinca. Petruță, vezi că te bat când te văd. A, de ce? Ai făcut pentru vărul tău striptease? Nu am făcut, mintel. Doamne, Bă, mi-e bine, vă bate Dumnezeu. minte el ce să... de bune. Glumim, Doamne, iartă-mă. Bine, gata, hai. Pe bune. Hai, te pupăm, ceau. Te pupăm, pa. Minte, total. Mamă, ce copii nebuni, bă. Mamă, ai schimbat și ăla era super entuziasmat. Mamă, ce bun. Bună! Bună! În sfârșit, de când te caut,
Doamne, Doamne. De când? Ce faci, măi, și ador? În sfârșit de când te caut. Oprește live-ul. Oprește live-ul. Ce faci, măi, și ador? Oprește live-ul. Dă skip, că nu te pupăm, nici nu înțelege. Mamă, ce copii nebuni, bă, m-a distrus. Da, lumea dă așa, nu? Dă-i. Îți aude când dau eu. Ia. Bună. Bună. Ce faci? Bine, tu? Bine și eu. Bine. Mamă, te iubesc! Ești amuzant oricum. Eu? Tu, da. De unde ești? Câți ani ai? Din Hațec. De la... Băi, toată lumea e de la Culiță de acolo? Acolo e șmecheria. Gata, nu mai zic nimic. Deci, ce voiam să zic? Câți ani ai? Nu câți ani. Ai peste 18 ani? Da. Bun. Zi un mesaj pentru fostul tău iubit. Ai iubit? Ai iubit? Ai iubit? Am avut. Acum nu. Ok. Un mesaj pentru fostul ăsta. Sper să rămâi acolo cu proasta ta. Te-a înșelat? Da. Nenorocit tu, naibii. Nesimțit. Te-a înșelat cu una, oricum e mai urâtă decât tine, că așa ziceți toate. Nu? Nu neapărat. Îl mai iubești? Nu. Minți? Nu mint. De cât timp te-ai despărțit de el? De 2 luni. De 2 luni? Da. Cât timp ai stat împreună cu el? Vreo jumătate de an. Îl iubești. Hai, te pupăm! Spune și tu un Sănătate! mesaj pentru fosta ta iubită. Cum? Să spui și tu un mesaj pentru fosta ta iubită. Eu, pentru fostul, stai, că am avut multe. Am avut multe pe care le-am lăsat de... Nu, fosta mea, dar care nele? Una acolo. Tu decizi. Un mesaj pentru ea? Să vină că am... Vreau... Nu. Stai, nu știu cum să zic cenzurat. Mi-e dor să ne iubim ca doi nebuni. Pune-i pauză puțin la actualul tău iubit și vină puțin să ne iubim ca doi nebuni. Am zis. Doar în seara asta. Atât. Doar în seara asta. E bun. Iată. Bine, te pupăm, sănătate multă. Ceau, pa. Bă, mie mi se pare că oamenii din Ardeal sunt cei mai educație vorbitori. Și ador. Bună ziua! Tu ești mama ei? Sorsa mai mare sau? Nu sunt mama ei, sunt prietena ei. Ești prietena ei? Bun. Ce faceți? Domnul, deci nu vine să cred, nu-mi vine. Deci n-am cuvinte. Ce faceți? Toată lumea te caută pe Omega. Dă-mă să fac poză, dă-mi coaci! Dă-mi colul meu! Deci ce faceți, băi? Bine, tu ce faci? Ce să faci? Bine. Deci nu vezi, e un vis ăsta. E un vis. Aveți câte un mesaj pentru foștii voștri iubiți? N-am avut un mesaj pentru fostul vostru iubit? Au avut toate 3 1. Un mesaj? Da. Să-i tragă mui cu... Oh, nu mai vorbiți urât, vă rog. Ce femei nebune. Femeile sunt împite. E o sărită de pe fix, să știi, ador. Vedem. Cum? E sărită de pe fix. Dar cu cine ești? Ești sinceră, da? Cu Țancu Uraganu? De ce îl vrei pe Țancă? Nu! Te vreau pe tine. Țancă e însurat, nici nu poate. În fine, hai. Jucăm adevăr sau provocare, că îmi place de tine, că ești tu pe istă. N-ai? Am. Da, jucăm. Dar de ce mai întreba dacă cu mama ei sunt urâtă? Am. Ce? Bună. Sunt urâtă? Dar pune să vă vedem pe toate 3. Pune camera să vă vedem pe toate 3. Nu pot, că e ador, dar...
Dar vino aici! Hai, vino aici. Hai, jucăm, haide! Hai, nu vă văd. Da, dar nu, dar unde vrei să mergem? Cu Polonia, cu telefonul? Păi pune și după ceva. Gata, gata. L-ai pus? Ai rezolvat-o. Hai, ține-l tu. În mâna dreaptă și să vă vedeți voi toate. Când mai de un bumerang, poate. Mamă, femeile nu. Sunt și grele de cap. Ține. Hai, Femeile. Hai, ceau, pa, pa. Îmi pare rău. E numai de bumerang făceam. Mamă, trebuie să lași pe ăla cu părul vechi. Oh, j'adore! Oh, ce faci, frate? Bine, frate! Ce faci aici? mesaj Uite, pentru fosta, tocmai hai, ce am terminat o piesă de-a ta de ascultat. Un mesaj pentru fosta. Să se ducă în bafta ei. Stă tu așa puțin inima. Bine, te pupăm, bro, baftă. Ceau. De când stau să dau de tine, frate? Te pupăm, ceau. Am stat cam mult pe ăsta. Hai, mai luăm 2-3 oameni și închidem, da? Să citim donațiile alea. Da, la sfârșit. Trebuia să lași pe aia mică, mă. Dar n-am schimbat, eu scrie și lumea în comentarii că nu schimb eu, dar tot așa e animația. Oh my god, am intrat. Oh my god, s-a uitat să vadă dacă apare acolo, știi? Bă, Jador, salut, frate, dă-i în ce băga mea și până în voi. Urât! Ce faci, frate? Un Ce mesaj faci? pentru fosta ta, gagică. Ce? Un mesaj pentru fosta. Nu știu, frate. Bine, te pupăm atunci. Salut! Baftă. Mamă, dar ce tare a fost ăla, ce că fosta să ducă. Jador. Nu. Să-mi bag pula că se mi... Ce a apucat pe toți? Mică, e prea mică, e mică, e minoră, e minoră, e minoră. Jador, Ionuț. Ce faci, frate? Bă, frate, fii atent ce vreau să zic. Te ascult. Am fost în liceu amândoi, sunt din Bacău, te cunosc personal. Doamne, nu știu. Amândoi la liceu. Câți ani ai tu? Eu am 25. Păi înseamnă că eram aceeași clasă, gen aceeași an. Nu, gen, învățam amândoi, mi se pare că în corpul C. Nu știu, ai învățat în corpul C? Sau în D? Și scuze. și în A și în C, da. Înseamnă că din ce te știu. Bine, bro. Ce să zic? Mă bucur. Baftă multă. Spor Mersi la treabă mult. pe viitor. Sănătate, te pup. La fel și ție. Mersi la fel. Salut, te pup. Succes, baftă. Hai să știm ăștia că deja Hai, citește. Păi ia-le tu de aceea că... Eu? Da, și de la aia Unde? Alea Ale sunt? sunt? Da. Deci, pe Palic, dar n-a zis nimic. Păi n-ai zis nimic, nu-i cu touchscreen, dă-i din ăsta. Nu cu touchscreen. Așa, băieți, să știți că nu eu dădeam skip la toți, majoritatea ne dădeau 9 skip. Și băi, ești nebun, se supăra lumea pe mine când le dădeam eu, dar nu le dădeam eu. Jur. Dar nu zice nimic? DJ Sebi, Dragoș, DJ Sebi, Dragoș, DJ Sebi. 50 de euro, 10 euro. Mamă! Jador pune cenzură să nu apară N-a apărut Dragoș. nimic. N-a apărut nimic, bro. Respect de la din Craiova, Craiova, te let's pupăm, go. bro. Dar, bă, poți să selectezi să iasă numai fete. A, da, frate. Hai să treci Barosane. Scrie numele și le bag direct. Alexandra Beatrice. Te pup, Beatrice. Păi hai, mă, frate. Au fost toate? Da. Păi hai, mă, frate, dacă a fost așa, fii atent. Să mai facem? Selectează doar fete. N-ai cum! Nu? Nu! Așa de ușor crezi că e? Bine, mai pune 2-3. Bine, frate. Dar să fie fete, hai. Dai skip la băieți. Asta e, băieți, îmi cer scuze, vrem o gagică. Să-i găsim lui
fratele nostru, ia. Să găsim și lui o gagică, hai. Sus. Dă, No. dă, Only gagici. dă, doar gagici, dă, doar gagici. Nope. Oh. Mamă. Ai pus cenzură, nu? Da. Bine. Bă, era fata aia. Era fată, nu era gagică. Oh, bine că am pusă. Ce? Nu-l văzuși? Nu, era dezbrăcat? Nu era dezbrăcat, dar își freca blugi acolo. Da? Da. Încă deja. Te gagică să-mi fată, nu dau seama. El e copil, mă, E dă. copil, asta e. E mititică. Mamă, era dezbrăcată, lasă mortul. Mamă, gata, vreau să ies. Gata, Ieși? până aici mi-a fost. Da. Stop. Hai. Deci era atâția dezbrăcat. Vă pup. Zi de piesă. Vineri o să apară teaserul la piesă. Săptămâna viitoare nu vă zic când o să apară piesa. Până atunci apăsați pe clopoțel, foarte important, pentru că o să fiți notificați când apare... Ți apare notificarea acolo, ca și cum ți-aș da eu like. Ți apare notificarea acolo când Apare teaserul. apare teaserul și cu piesa. Și Să mai facem de-astea? Să mai intrăm live cu oamenii pe Omegle? Da. Scrieți repede dacă vreți să mai intrăm. Da. Hai să mergem să mai filmăm ceva. Până atunci vă pupăm, multă sănătate, basta. Ai închis? Cum? Ceau, nu, acum stai, dau acum. Închide live-ul. Cum închide? Închide stream-ul. Stai să